la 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 la. Dar ce vă mirați? Eu sunt Mefisto. Mefisto, adică dracul. Nu știu dacă vă mai amintiți, dar anul trecut am visat că am ajuns în rai. Anul ăsta m-am mutat mult mai jos. Nu știți ce ponoase trag acum ca drac. Dacă aș fi știut, cum face vreunul vreo prostie, gata și scuza. Nu e el de vină, săracul, dracul a pus. Eu, nu știu. Uite, vă dau cuvântul meu de onoare că aflu faptul petrecut după ce s-a consumat. Da, și nu știu atunci de ce mă amestecă pe mine. De ce mă amestecă pe mine? Nimerește câte unul o slujbă grasă, cu leafă mare, cu... Și nu-i vorba că și muncește, știi? Muncește, da. Pleacă cu o hârtie la semnat la ora 8 și se întoarce la birou la ora 3. Și îi merge. Îi merge. Tot se întreabă, mă, cine îl ține pe ăsta în brațe? Dracu știe. Vă jur că nu știu nimic. De unde? Însă ei știu toți. Dar tac. Tac, pentru că tăcerea e de aur. Vorba unui corespondent voluntar care a fost transferat la cererea șefului. Pe directorul unei fabrici de mezeluri, ci că l-a pus dracu să fabrice numai parizări. Eu l-am pus. Deci eu n-aș mânca și altceva. Că umbli după o felie de șuncă până de mi-am înțărcat eu copiii. Am auzit odată o discuție între doi pământeni. Zice unul: bă! M-am întâlnit la Cucuiețe din deal cu cineva din conducerea ministerului. Fugi că minți, zice celălalt. Cineva din conducerea ministerului la Cucuiețe din deal n-a văzut nici dracu. Ăsta avea dreptate să mă aghezmuiască cel de sus dacă l-am văzut pe teren. Pe vremuri, fiecare breaslă avea câte un patron în calendar. Cărciumari îi aveau pe Petru și Mihai. Pompierii l-aveau pe Stilie. Ăștia din birou l-au pe Sfântul Scaun. Și nu se mai dezlipești de el niciodată. Mie mi se mai spune și mi se spune talpa iadului. Eu? Păi fac unii niște pantofi. Îi porți o zi, două, se dezlipește talpa și pe urmă umbli ca ăla din romanul lui Zaharia Stancu. Că pantofii, aleluia! Pardon de aleluia, că vorba asta e de la echipa adversă. Apropo de echipa adversă, m-am întâlnit într-o zi cu ăl de sus, negru de supărare. Dar ce s-a întâmplat, Doamne? Auzi, mă, ucigăltoaca? L-au găsit pe unul cu 100 de chile de un de lemn în cămară și a dat vina pe mine. E cum pe matale, Doamne? Da. A zis că îi trebuie pentru candelă. 100. Ce-ai de gând cu ăsta, Doamne? Băi, eu zic să le iei tu. Îl iau, Doamne, îl iau, te servesc. Auzi ce, am fost într-o zi la o expoziție. Stătea un tânăr în fața unui tablou. Se uita
se uita și zicea, dracu să mă ia dacă înțeleg ceva. Zice cineva, păi ca să înțelegi, citește și tu cronica. Ia cronica și o citește. Temitizarea exhaustivă și relațional caducă. Incongruența fenomenologică și introspectiv cromatică. Adică l-a căutat pe dracu și l-a găsit pe Tasu. Și parol donă, eu n-am pictat niciodată în viața mea, nu? Și tata săracu pe căldura aia numai de cronică plastică nu-i ardea. Am uitat să vă spun că unui tartor bătrân de la IAD i s-au aprins călcâile după un drăcușor de fată. A gonit-o din casă pe tartorița lui și s-a mutat cu diavolița. Într-o zi când s-a întors pe neașteptate de la băi, de la Pucioasa, a deschis ușa și a văzut pe dracu gol. Gol. A vrut să dea buzna, dar n-a putut să intre pe ușă din cauza coarnelor. Și să mai zici că nu e dracu chiar atât de negru. E sigur că nu e negru. E blond. Sau, cum am auzit eu de unul, care fugea de muncă ca subsemnatul de tămâie. A făcut el ce-a făcut și-a ajuns la dracu în praznic. Ci că s-a făcut frate cu mine. Ai, frate. S-a făcut frate cu mine până a trecut puntea. Da. Acolo, ca ocupație principală, mă trăgea pe mine de coadă. Și într-o zi l-am auzit la un post de radio făcând ca toți dracii. Culmea e că tot mie mi-au ieșit vorbe, ci că și-a vândut sufletul dracului. Nu e adevărat. L-a vândut ălora pe 30 de arginți. Ci că șopul scuză mijloacele. Tot, draci. Eu aș mai fi stat de vorbă cu dumneavoastră, dar la noi astăzi este meci mare. Foarte mare. Fece iadul contra fece raiul. O să spuneți că noi n-avem nicio șansă, pentru că toți jucătorii buni sunt în rai. Da. Dar arbitrii